Salutare tuturor! Acum 2 zile s-a împlinit anul de când a fost primul tur la alegerile prezidențiale anulate, care au fost anulate pe data de 6 decembrie. Ne aducem foarte bine aminte că pe 8 decembrie urmau alegeri prezidențiale. S-a schimbat în România ceva de atunci? Nu știu, să spuneți voi. Sunt autoritățile noastre mai responsabile, mai cu băgare de seamă? Și aici nu mă refer doar la politicieni. Iată, ieri o dronă rusească s-a plimbat nestingerită, foarte probabil mapând culoarul Focșani, poarta Focșani, cum se numește, poarta de intrare pe unde pot intra rușii într-o invazie către România. Au fost ridicate 2 avioane Eurofighter Typhoon, din câte am înțeles, care au stat și s-au uitat la dronă, ba au văzut-o, ba n-au văzut-o, ba au vrut să o doboare, ba n-a vrut să o doboare, dar cel mai tragico-comic mi se pare faptul că ministrul apărării, Ionuț Moșteanu, în loc să tacă din gură, a rezumat într-o singură propoziție neputința statului român, spunând: mi-aș fi dorit să o doboare. Acest mi-aș fi dorit să o doboare coincide foarte, foarte mult cu ceea ce se întâmplă în România. Mi-aș fi dorit să nu se fie anulat alegerile, să nu fie ajuns noi în acel hal. Mi-aș fi dorit, dacă tot s-au anulat, să avem niște răspunsuri clare pe față. Mi-aș fi dorit să nu văd acești candidați la primăria București, în afară de Ciucu, hai să spunem și de Drulă, cu niște mici rezerve, de fapt mai mari, nu avem candidați la primărie. Și există pericolul ăsta al Ancăi Alexandrescu, a Alexandreascăi, să devină primăriță. Și asta pentru că nu am fost în stare, mi-aș fi dorit ca demersul nostru de acum 7-8 ani, cu schimbarea legislației electorale, am participat și eu la acel proiect din partea Oradea Civică, ONG-ului din Oradea, de unde fac parte, măcar să fi introdus în legislația electorală alegeri în 2 tururi la primării. Pe lângă multe celelalte reforme care erau acolo, alegeri uninominale, foarte multe lucruri care, dacă ar fi fost introduse, am semnat și ne-am chinuit. Am strâns peste 1 milion de semnături. Și n-a trecut la CCR, că au zis că nu este suficient, semnăturile nu sunt toate autentice. Noi care ne-am chinuit în toată țara să strângem aceste semnături. Mi-aș fi dorit ca să nu apară 120 de milioane de vizualizări. Tinerii din România, mi-aș fi dorit să nu pună botul la toate prostiile comuniste de pe TikTok și să ridice în slăvi un regim criminal, regimul criminal al lui Nicolae Ceaușescu, și să existe așa ca și un trend pozitiv că ești comunist. Mi-aș fi dorit ca Sens să nu spargă electoratul la București și să nu vină cu tot felul de prostii, cu platforma aia comunistoidă, în care nu ne mai trebuie proprietate, anulăm proprietatea. Sau să nu participe acești membri ai Sens la proteste alături de susținerea statului terorist Palestina, sau nu statul terorist, ci activiștii palestinieni din România. Mi-aș fi dorit multe pentru țara asta.
mi-aș fi dorit să văd totuși un Nicușor Dan, președinte al României, mai implicat. Un președinte care n-a reușit nici acum să schimbe șefii serviciilor secrete, care continuă să trâmbițeze ca pe vremea lui Iohannis aceleași retorici pesediste să le umfle, să dea așa un vânt puternic în pânzele pesediștilor. Mi-aș fi dorit ca Nicușor Dan să tacă dracului din gură când vine vorba de Ucraina, să nu sară în apărarea Washingtonului, cumva. Deci nu știu dacă ați văzut, mi s-a părut oribil din partea lui Nicușor, când a fost prezentat acel proiect de pace, eu îi zic capitulare, proiect de capitulare, ultimatum de capitulare al Ucrainei, apare Nicușor, în loc să tacă dracului din gură, și zice într-un comunicat că susține poziția Statelor Unite ale Americii și pacea în Ucraina. Bă, băiet, ai uitat când te milogeai pe la noi pentru susținere și pentru voturi? Acum, chiar așa suntem. Cel mai grav lucru ăsta mi se pare. Dincolo de toate aceste lucruri care s-au întâmplat în Europa, Polonia a ales suveranismul sau sugeranismul. Cehia, iată, președinte sugeranist. Deci ne îndreptăm așa cu pași mici și siguri către o lume rusă, Ruski Mir. Nici nu ne mai trebuie dușmani, nouă, mai ales românilor. Nu ne mai trebuie dușmani când avem asemenea compatrioți care, în proporție foarte mare, visează la o lume rusească, la comunism, visează un viitor al României în afara Uniunii Europene. Și trendul ăsta este, vin tinerii din urmă, iată, pe TikTok, cu tot felul de poezii din astea. Ce bine era pe vremea lui Ceaușescu, de parcă ar fi trăit ei pe vremea lui Ceaușescu, nu noi, ăștia care știm ce s-a întâmplat atunci. Da? Ce bine era pe vremea lui Ceaușescu când femeile nu puteau face un avort. Rămâneau însărcinate, iar cele care făceau un avort puteau muri. Puteau muri riscând lucruri periculoase. Dincolo de faptul că își riscau propria viață, riscau pușcăria, dacă aveau îndrăzneala să dispună de propriul corp și să ia decizii. Ce bine era pe vremea lui Ceaușescu că n-aveai căldură în casă, curentul se dădea 2-3 ore, seara făceam teme la lumânări, da? Ce bine era pe vremea lui Ceaușescu când stăteam la cozile alea, inclusiv la pâine. Ajunsese să se dea și pâinea cu cartelă. De ulei, zahăr, carne nici nu mai povestesc. Ce bine era pe vremea lui Ceaușescu că primeai casele alea, vai mama lor, apartamentele alea închisori, gri, lipsite de, așa cum vă spuneam, căldură și de lumină. Ce bine era pe vremea lui Ceaușescu că nu puteai să mergi nicăieri, numai în România, că trăiai ca și într-un lagăr. Și noi acum, multe altele, bineînțeles, noi acum ne îndreptăm așa cu mintea și cu sufletul către aceleași vremuri. Poate cei de la Kremlin se gândesc să nici nu ne mai trimită drone, că n-au pentru ce. Noi suntem deja o țară prietenă. Armata e cu noi. Pentru ce să ne mai trimită drone să mapeze, că noi le deschidem singuri poarta? Chiar mă întreb dacă ar exista un atac al Rusiei împotriva României pe la Focșani, prin poarta Focșani. Câți români, câți militari români care sunt obligați ar deschide focul asupra rușilor sau
le-ar ridica steagul alb. Fraților, de când nu v-am așteptat. Știu. Să vorbești așa despre armata română nu este ok. Mai ales eu am fost fiu unui cadru militar. Știu ce înseamnă armata. Dar totuși, pe vremea lui Ceașcă, parcă armata avea un pic mai multe coaie decât are acum. Nu știu, armata terestră probabil. Dar eu din ce văd, armata asta, aviația, s-a făcut din nou de râs. Și Moșteanu, așa cum spunea, mai bine tăcea dracului din gură decât să spună prostia aia, care arată, de fapt, neputința statului român, impotența statului român, impotența armatei române, nu în totalitatea ei, bineînțeles, ci așa, defalcat. Dar avem dreptul să ne punem niște întrebări, să ne gândim, băi, ne-ar chema ăștia la arme, da? Să luptăm. Și militarii care sunt acum în termen, care sunt acum, mă scuzați, profesioniști, că nu mai avem militari în termen, ar da bir cu fugiții sau n-ar trage, n-ar deschide foc asupra inamicului. Bă, vin rușii și ăștia când vin, ăștia nu se mai opresc. Auzeam un prieten, cadru militar, fost cadru militar, recent pensionat, special la 48 de ani. Rușii când vin nu se mai opresc, tată. Și atunci hai să ne predăm cu toții. Pentru ce să ne mai înarmăm atâta? Pentru ce să mai cheltuim atâția bani pe tot felul de armament special, pe salarii, pe pensii speciale la cadrele MAPN? De ce să nu ne mai predăm așa direct? Și-ar fi dorit Moșteanu să fi doborât drona. Deci chestia asta arată clar, fără echivoc, că suntem într-o situație foarte, foarte proastă, lipsă totală de decizie, mă refer la, ok, ei au dat ordinul să se tragă, să se doboare drona, dar nu s-a tras, domnule, nici măcar un foc. Și nu numai acum, în nicio situație nu s-a tras niciun foc asupra niciunei drone rusești, da? Asta seamănă mie cu 26 iunie 1940, când am cedat Basarabia și Bucovina de Nord la ruși, fără să tragem un singur glonț. O rușine națională. Spunea Iorga în Consiliul Coroanei că așa, o asemenea rușine nu s-a întâmplat. Și să ne ierte Dumnezeu, spunea Iorga, pentru această rușine de a nu ne apăra teritoriul și de a nu trage măcar un singur foc de armă împotriva cotropitorilor. Și apoi ce s-a întâmplat în Republica Moldova, actuala Republică Moldova, știm cu toții, toate deportările, toate crimele de acolo. Aici suntem. Aici ne-au adus autoritățile române. Iar eu nu știu ce să vă mai spun. La ce mai valorează toate aceste cuvinte ale mele, care acum un an de zile vă spuneam că o să fie bine, că suntem o țară protejată de NATO? Bă, dar dacă Trump zice, băi, dar apărați-vă singur, că n-am chef să mai bag eu Statele Unite ale Americii într-un conflict cu Rusia. Dar până să ajungem acolo trebuie să ne apărăm noi, să vrem măcar să ne apărăm. Iar noi nu vrem.